BPW. Axă nouă, montată cu cuzineți, culbutori, semering, tot, da? Asta e axa. Da? Avem și un furtun aici de la turbo. Pregătită. Așa, aici sunt injectoarele. Recondiționate frumos. Unse cu vasilină fină, da? Aici le testăm. Cei care aveți nevoie și vreți o lucrare la un BPW cum e acest din garaj, da? Veniți cu încredere. Uite, omul ăsta, de exemplu, s-a luat după tester și avea axa cu cameni ZOP. Putem să focalizăm aici pe... Uite, în zona asta aici. Testerul nu verifică injectoare, el practic îți indică o corecție pe cilindru. Lucru care nu e relevant pentru mine. O zi bună!